Doamna Maitescu s-a prezentat la noi cu probleme puțin mai complicate din punct de vedere a danturii. A avut o lucrare care se mișca destul de tare. Dar o să o las pe dumneavoastră să ne spună mai multe care a fost motivația pentru a face o schimbare și pentru a repara tot ce era stricat. Da, în primul rând, pe lângă faptul că nu mai puteam să mănânc, nu mai aveam deloc încredere în mine. Adică nu mai puteam să vorbesc cu cineva și să mă uit în ochii persoanei cu care port o discuție. Și am considerat că nu se mai poate, adică chiar nu mai puteam, eram cu stima de sine și nu. Ați simțit că în ultima perioadă v-ați retras destul de da, mult și nu prea doriți să interacționați cu... Da, exact. Dureri ceva erau sau probleme de masticație? Aveam și dureri și probleme de masticație, evident, adică nu mai puteam să mănânc cum trebuie, începuseră și durerile pe sus, nu, deci era un dezastru, ce să mai... Da, noi la prima consultație am și decis că dantura deja nu mai putea fi salvată, cu toate că putem face și asta în alte situații. Am decis să punem 10 implanturi dentare, să reparăm și osul. Am făcut tot într-o singură ședință, subsedarea conștientă. Cum a fost în operație? Oleu, minunat! Deci a fost cea mai mare surpriză și, nu știu, nici acum nu-mi vine să cred, sincer vă spun. Pentru că am avut atâtea emoții, am venit în ziua aia, efectiv ca mielul la abator. Nu, tensiunea cred că era 20 și a fost ceva ce singurul meu regret a fost că de ce am așteptat atât, că mi-a luat mult până să mă decid, de când am luat control până de teamă. Singurul regret ăsta a fost, nu am simțit absolut nimic. Nici cea mai mică durere, nimic, nici după, nici până ziua de azi. Deci nu a fost așa cum v-ați imaginat dumneavoastră că nu, va fi în operație? Nu, se părea sfârșitul lumii. Adică, na, mi-a fost teamă, recunosc. Mi-a fost teamă și de analize. Dar minte de nimic, am simțit chiar minunat. În momentul de față suntem încă cu lucrările provizorii, adică încă... E o vindecare în desfășurare. Cum vă simțiți totuși? Cum vi se perfect. Pare după? Perfect! Chiar vorbeam cu domnul doctor la ultimul control, mă apropii de final, de-abia aștept. Și spuneam, acum că m-am obișnuit atât de bine cu lucrarea provizorie, care iar încă un al doilea șoc plăcut, ca să zic așa, a doua zi când mi-a fost montată lucrarea provizorie, mi s-a părut wow, arată genial. Toată lumea m-a întrebat, dar stai, ce mai ai de făcut? Că pare că ai terminat. Nu, sunt lucrările provizorii care arată super. Da. Chiar foarte bine. Sunt niște din standard lucrările provizorie, dar care își fac treaba pe asta 6 luni de zile. După 5 zile mi-am reluat activitatea, job-ul, adică fără nicio problemă. Da, mă bucur pentru experiența noastră și sunt sigur că ne-ați și recomandat mai departe. Da, sunt cu soțul aici astăzi și pe lângă asta v-am recomandat și vă recomand din tot sufletul, chiar meritați. Da. Vă mulțumim pentru încrederea acordată și eu, din tot o să sufletul. Ne mai tot vedem. Și eu, da, clar, din suflet vă mulțumesc pentru tot. Mulțumim. Vă invit să vizitați site-ul nostru și, bineînțeles, vă aștept la o consultație pentru a stabili un plan de tratament.